Grădinița mea al doilea an. Suntem în mai, 6 mai 2012. Tot ce s-a făcut aici s-a făcut anul trecut, cam pe vremea asta, poate cu o lună mai devreme, la începutul aprilie. A început să fie mai matură, să se întindă tot ce am pus, să crească, să mărească. Ferigile au făcut și pui, chiar au făcut pui, nu vine să cred, după un an de zile. Încă-s mici. Foarte frig a fost anul ăsta. Foarte frig, de 2 săptămâni, maxim 10-11 grade sunt. Și noaptea 2, 3, 4 grade. Te doare capul, nu zici că e primăvară. Tot a plouat, a rupt. Foarte frig, foarte frig. Dar totuși au înverzit, florit. Ferigile au dat, că au murit peste iarnă și văd că toate au dat iarăși. Bine, să facă mult mai mari. Abia au ieșit săracele. Da. Văd că începe să prindă contur. Sunt curios în vară cum o să arate tot. Aici am luat de la pădure și am pus de urdă. Super tare, uite cum fac. Uite, frate, cum fac pui ferigile astea. Super tare. Înseamnă că au făcut spori asta toamnă și au ieșit cum în primăvară. Marfă. Marfă, marfă. Aici e cam paragină, vreau să fac o seră pe locul ăsta aici. Dar n-am mai făcut, că dacă a fost frig așa, ce să mai fac, nu mai fac nimic. Ăsta e un măr, l-am pus asta primăvară. Acum 2 luni l-am plantat, s-a prins, i-a dat stari. Reușteam și aici am pus niște crini, niște specii de crini, și că foarte frumos mirositori, diferite specii. Așa ăștia cresc foarte greu, dacă e frig, dar important e că s-au prins. Aleuștean și aleuștean. Aici pusesem roșii, gogoșari, castraveți. Dar ce să mai punem ăsta să moară, că n-are rost, nu mai fac nimic, gata. Nu se merită. Pe vremea asta nenorocită, n-ai ce să faci. Cam asta e. Mai filmăm în vară, să vedem cum cresc toate. Hai, pa!